Eugen Mereuță, inculpat alături de Dinu Damaschin în dosarul de proxenetism și trafic de persoană, a vorbit pentru prima oară de la arestarea sa în 2011. Mereuță a povestit ultimele clipe ale lui Damaschin. Ei doi, alături de trei polițiști, au rămas să aștepte decizia instanței. Când a văzut că Damaschin se scapă pe el, Mereuță și-a dat seama că ceva nu e în ordine. Zic că gata, moare. Și eu, polițiștii, eu zic, domnule, vedeți că asta, a pus mâna pe el, era rece, polițiștii au intrat atunci în... Au intrat, erau debusolați complet, nu mai știau ce să facă, salvare, nesalvare, cu tare, erau instanțe, alea, nu era nimeni de la instanță, dar domnul se vine instanța. Mereuță a cerut să fie descătușat și a început să-i facă lui Damaschin masaj cardiac. L-am întins jos și m-am pus să-i fac masaj cardiac, cum să faci masajul cardiac, ritmat, apăsat, tot tacăm. Mai trebuia să-i fac, într-adevăr, fac un paranteză, trebuia să-i fac respirații gură la gură, dar n-am putut. 10 minute a continuat masajul cardiac. Mereuță a fost cel care a strigat presei înainte să fie băgat în dubă că Damaschin e mort. La 2 luni după incident s-a trezit că e chemat în fața instanței într-un dosar de omor din culpă. Mama lui Dinu Damaschin a făcut plângere. Cine este vinovat de moartea fiului meu să răspundă? Că femeia n-avea și o reclamație se face la modul ăsta. Și după aia urmează parchetul în continuare să vadă cine e răspunzător. La care parchetul a făcut cercetări și s-a ajuns la concluzia că dacă ar fi cineva vinovat, ar fi Mereuță. De ce? Că i-a făcut masaj cardiac și conform autopsiei i-a rupt 3 coaste. Ruperea de coaste în manevră de masaj cardiac e întâlnită în practica medicală. Probabil așa au considerat și judecătorii din moment ce după 5 luni în tribunal, Mereuță a fost declarat nevinovat la acuzația de omor din culpă.